dacă ar fi să dăm crezare veștilor de pe internet, Leonardo da Vinci ar fi prezis că sfârșitul lumii va veni mai devreme decât ne-am fi dorit. Potrivit mai multor articole apărute în presa tabloidă, faimosul polimat al secolului al XV-lea ar fi prezis sfârșitul lumii și ar fi ascuns indicii despre data acestui moment nefast în tablourile sale cu cina cea de taină. Există un cod al lui Da Vinci, nu doar cel al lui Dan Brown, a spus Sabrina Sforza Galizia, un cercetător care a analizat anumite schițe și manuscrise ale lui Da Vinci. Galizia, care a studiat manuscrisele lui Da Vinci, a spus că polimatul a prezis că sfârșitul lumii va începe în data de 21 martie 4006. Potrivit spuselor lui Galizia, Da Vinci a ascuns mesajul în așa fel încât să nu fie atacat. Articolele din presa tabloidă mai susțin că Galizia a rezolvat un puzzle matematic și astrologic. Galizia a ajuns la concluziile sale după ce ar fi studiat tapiseria din cina cea de taină, bazată pe schițele lui Da Vinci, oferite în dar regelui Ludovic al XIII-lea al Franței. Astfel, cercetătorul a susținut că există indicii ascunse în fereastra deasupra lui Hristos, însă nimic altceva. De menționat este că Galizia nu a oferit niciun fel de dovezi care să ateste ceea ce spune. Într-adevăr, spre sfârșitul vieții sale, Da Vinci a avut o fascinație față de evenimentele apocaliptice, schițând mai multe scene cataclismice într-o serie cunoscută drept Viziuni cu sfârșitul lumii. Unii au sugerat că scenele reprezintă evenimente din timpul lui Da Vinci, cum ar fi furtuni și cutremure. Cu toate acestea, dovezi pentru aceste evenimente nu au fost găsite de istorici. Martin Clayton, director în cadrul The Royal Collection Trust, cea mai mare colecție de artă din lume, a declarat că lucrările lui Da Vinci arată că acesta era conștient de natura efemeră a omenirii și că în cele din urmă totul va fi distrus. Dar cel mai probabil, asta nu se va întâmpla în data de 21 martie 4006.